Emanuel Savin s-a prezentat de la prima ora dimineții la sediul Direcției Naționale Anticorupție din Ploiești. Bună dimineața! De ce v-au chemat? Aveam de depus o documentație cu Rom Silva. La probleme, da. cu pădurile, cu un proiect de apă. Lucrăm la niște captări. Edilul a părăsit sediul DNA Ploiești după aproximativ o jumătate de oră, el refuzând să răspundă întrebării privind calitatea în care s-a prezentat în fața procurorilor, dar întrebat dacă a depus denunțuri la parchet, a răspuns că nu se ocupă cu astfel de practici. Ați venit să depuneți un denunț sau nu, să nu, ce? Nu, facem noi așa ceva. Martor? Nimic. Primarul stațiunii Bușteni nu a vrut să ofere alte amănunte despre dosarul în cauză și implicarea sa în cercetările anchetatorilor.